Pasez mai departe microfonul criticului Cosmin Ciotlăș. Avem și un critic cu noi. Mulțumesc, Adela. Nu sunt în ipostază de critic aici, ci de om invidios. Pentru că mă bucur foarte mult pentru proiectul ăsta pe care Andrei Răsuceanu a reușit să-l ducă la capăt și să-l încheie la toți nașturi. Țin să o felicit pentru că prozatorul din Iași și criticul din Iași au făcut cu egală măsură datoria. E probabil foarte greu să știi să selectezi 16 voci, nu doar tinere, asta ar fi calificativul esnicios. Să zicem, da, sunt niște tineri autori, mai mult decât atât, sunt niște autori activi, sunt niște autori prezenți, care în ultimii ani și-au dovedit mobilitatea culturală, și-au dovedit mobilitatea stilistică. S-a spus adineori că destui dintre ei au reușit deja să facă anumite salturi de la o formulă la alta. Adela Greceanu a depus mărturie în sensul acesta. Eu confirm că mărturia ei e numai adevărată, dar conține o valutare intensă. Proza Adelei mi s-a părut una dintre cele mai impactante din câte am citit în ultima vreme. Nu doar din acest volum. Și nu doar pentru că Adela este cea mai aproape de mine, deci se poate supăra prima. Spuneam că mi se pare demn de felicitat demersul Andrei Răsuceanu, pentru că el presupune un bun simț critic, știam că l-are pentru că îi citisem cronicile atâta vreme cât s-a manifestat în ipostaza aceasta de cronicar literar, presupune mult curaj, fiindcă alcătuie o antologie, deci o selecție, înseamnă să discern și să cer, iar pe de altă parte presupune un instinct al spiritului de echipă. Andreea Răsuceanu nu strânge doar 16 autori foarte diferiți între ei, cu maniere unele mai complexe, altele pur și simplu chirurgicale sau stenografice, dar reușește ca pe acești 16 autori să îi placeze în niște poziții de forță, omogenizându-i unii cu alții. Nu știu cum s-a întâmplat lucrul acesta, dar sunt anumite dialoguri subtile care reușesc să se nască oarecum singure, între, să zicem, proza lui Bogdan Coșa și aceea lui Dan Coman. Între proza Adelei Greceanu și cea a Veronicăi Deniculescu. Între Bogdan Răileanu, care a fost adineaur pomenit, și Tudor Gane. N-am să mă apuc să vă povestesc sau să vă rezum măcar în formule cu ștaif critic, așa, fiecare dintre prozele astea. Vreau doar să vă spun că în foarte multe cazuri ele au constituit niște surprize pentru mine. Nu pentru că nu i-aș fi cunoscut și uneori recenzat pe toți autorii, ci pentru că fiecare dintre ei a încercat să-și depășească propria umbră. Uneori schimbându-și formula stilistică, uneori schimbându-și gama de acoperire tematică, asta mi se pare splendid și riscant totodată, altor rămânând pur și simplu în matca lor, în albia lor germinativă și nefăcând altceva decât să foreze la adâncimi din ce în ce mai mari. Așa încât dacă simt nevoia să o felicit pe Andreea Răsuceanu pentru gestul acesta de mare antrenor, vreau să felicit și echipa, pentru că a știut să stea în teren. Vă mulțumesc și încă o dată felicitări!